E așa, ușor, puși ca o pisică. I-am dat drumul. Salutare și bine ați venit! După cum ați văzut, bă! Fix în momentul ăla, fix, atunci pleca cu pistolul. Bă, liniște un pic. După cum ați văzut pe thumbnail, azi avem două mașini mai speciale. Una dintre ele se află aici. Una dintre ele a plecat. Bă, Așa. Și avem niște lucrărici, să zicem, la ele. Și la final o să dăm niște ture și o să dăm niște note. Pot să zic niște note? Cât de cât. Da. La Dragoș fără scară. La Valică e pe scară de la 1 la 10, la Dragoș e doar de la 1 la 10. La Dragoș și părinți. Fără scară. Gata. Hai să băgăm mașinile în loc. Nu apar așa, mă. Serios. Are joc de saude. Vezi? De-aia mă antrenam eu cu ea. Să văd care e defect. Da, bună dimineața. Bună, dacă e. Nu, e de-asta zic, da. Bă, tu ești vesel, dar ăsta nu mai e vesel. Uite că am venit eu. Ba da, mă, ba da. Da, e vesel? A descifrat ăsta, codul Bunelor maniere. de desfacere al clipsurilor de la mufele de Opel. Și acum este, uite cât de mândru e. Băi, vorbește frumos, da? Nu, că a zis că nu funcționează pompa de vacuum, că nu știți voi. Pompa de vacuum, nu dă mai cu perdea. Ce are de făcut? Că nu vreau să-l deranjez să-l întreb. Da, nicio. Deci la mașina asta are, ia zi, Dragoș. Ce de făcut? Aia are pe foc? Băi, e ceva cu admisie. Încercăm să dăm jos galia de admisie, să o curățăm. Dar ăsta micu, păi ce să, 6 zile scoate mufe. 2.0 turbo, 280 de cai. Doamnește. Ecotec. Nu, de asta. Da, e un pic înătar acolo, da? For service, this side toward the intake manifold. E așa, ușor, puși ca o pisică. Rămâi cu ea la podea. Ridico. Skoda Octavia 2014, VRS 2.0 diesel, 100... 76.000 de kilometri. Oh, are ceva. Și 184 de cai. Da. Așa, hai să vedem dotări pe Octavia. Navigațiune, muzici, sistem audio, așa, scaune sport, loc în spate bine de tot. Foarte bine. Asta nu are trapă, dar bănuiesc că există și cu trapă. Clar, da. Mașina, la prima înfățișare așa de drum, Cum se simte suspensia? îmi place primul scaunul. Ok, scaunul Nu să mărf. Da, adică ai loc în el, nu te strânge foarte tare aripioarele. Îți dă o stare bună la conduita de drum, scaunul. Nu e nici tare, nici prea moale. E bine. Piciorul relativ acoperit, partea până la aproape de genunchi complet. Bine, nu are prelungire, nu e recaro, dar sunt destul de ok. Da? Okay. Suspensia e standard?
Ai idee? Suspenzia este... Nu este în... Standard VRS, adică. Da, standard VRS, nu este ajustabilă, nu se întărește, nu se moaie, nu e cu sistem, nu este electronic nimic pe ea. Dar... E cam bățită un pic. Da, e un pic dură, dar na. E o mașină mai cu performanțe și atunci trebuie să îndeplinească ceva performanță. Trebuie să stea pe drum totuși. Exact. Și automat are o gardă, nu o gardă, o duritate mai puternică la impactul gropilor din Made in Romania. Sunt multe rău. Adică are o manevritate foarte bună volanul, adică la modul conduita volanului stânga-dreapta, la viraje, orice vrei manevră, simți foarte bine drumul, adică... Nu e bărcuță. Nu, are un răspuns foarte bun. Gen manevre stânga-dreapta, o groapă, schimbare de bandă, îți dă un feedback foarte plăcut. Adică ești în siguranță, nu ai un tangaj de la un... Nu ai nimic în sensul negativ. Îmi place mașina. Deci... Singurul lucru care mă deranjează, nu deci, când am terminat. Așa. Aici poți să punctezi. Aici Ai fi preferat DSG? Nu. Acest nichelaj s-a exfoliat. Ok. Și mă taie la mână, efectiv mă taie la mână în momentul ăsta. Deci e sărit pe aici și aici. Și mă taie la mână, efectiv. Deci am intrat pe autostradă ca să se înțeleagă clar, da? Da. Ce tare că ți arată acolo. Foarte tare. Hai să zicem 120. Da? Consumul acestei mașini este de 4,5 la 2000 de ture. Deci 2000 de ture, 4,5, 120. E decent. Poți să-ți faci un drum liniștit cu ea, ai și autonomie și tot. Exact. Deci mi se pare un consum foarte bun. Ok, deci pe o scară de la 1 la 10, da? Consumul, că am început cu consumul, ce notă îi dai? Cred că poți să-i dai și nota 9. 9, că 10 e pentru dieselul ăla de 3 cilindri. Da, de consumă 3. Are o notă 9 pentru 120. Acum să luăm în calcul uzura mașinii, vremea. Noi vorbim de mașina asta, să nu mai e nouă, nu se mai fabrică. Stai ca să ne înțelegem, că oamenii vor înțelege greșit. Eu zic, dom'le, dar eu am și eu o mașină la fel și consumă nu știu cât sau fel de idei, că fiecare vine cu o teorie. Afară sunt 16,5 grade. În funcție de temperatura de afară, consumul mașinii este diferit. La 120, în a 6-a, la 2000 de ture. Da? Deci nu va fi același consum dacă afară este, să zicem, minus 10 grade. Da, corect. Da. Deci, nota accelerare? Măi, are potențial mașina destul de frumos, dar n-ar vrea să compar cu nimica, că dacă aș compara cu ceva, atunci n-ar fi corect. Nu te dun supercaruri, pentru o mașină normală. Da, știu ce zici. Nu, dar și nu poți să compari cu, nu știu... Nu facem comparații. BMW 320 de... Nu, repet, nu facem comparații, că nota nu dăm comparativ, nota dăm per mașină, adică pe această mașină, ca să înțeleagă lumea. Eu cred că undeva nota se află undeva la 7 din punctul meu de vedere. Putere, accelerație... La confort cât îi dai? Măi, la confort trebuie să recunosc că merită mai mult din punctul meu de vedere. Ia în calcul și că are 4 uși, portbagaj măricel, loc în spate. Da. Cred că merită mașina din punctul meu de vedere un 8 jumate, cred eu. Pentru că are foarte mult loc în mașină, stai foarte confortabil în mașină, nu e foarte zgomotoasă. Da, chiar nu e, am remarcat și eu. Bine, are paravânturile astea care mai creează un pic de zgomot. Da, bine, se aude motorul, să nu se înțeleagă greșit. La zgomot nu e top, se aude motorul destul de bine, ca și
Un zgomot, nu că e motorul defect. Un Da, că se aude habitacul, nu e insonorizată Nu e insonorizată la nivelul extrem. ăla. Eu zic că- 176.000, Da, 981. deci 177.000. 2014, deci are aproape 10 ani. Exact, corect. O mașină care a troncănit, în ghilimele, din fabrică, a fost dură, Da. deci vibrații multe, plus că e și diesel. Nu chițe nimic înăuntru, decât Da. zorzonele de la oglindă. Da, exact. Dar în rest niciun chiței, nimic. Absolut nimic, adică la câte grope la mașina să băți, e într-adevăr, e un pic suspensia cam dură, dar pe partea asta să auzi ușă, geam, bord, coloana de volan, ușile de spate, haionul din spate, nimic, nimic, niciun țac, niciun poc, niciun trosc. Deci Da. nu se aude absolut nimic decât Da. aceste zorzoane de aici. Da, eu zic că merită 10. Adică, Nu neapărat materiale, cât asamblare. Măi, Materiale nu e, că o să zic că la n-ai pile pe bord, nu ai lemn, nu ai mahoane, da, n-ai... da, dar să vă spun ceva. Mașina este 2014, da? Bord este dintr-un material burete, flexibil, moale, da? Opel Astra H GTC-ul meu este 2007. Are același bord. Dovadă că și la Opelul meu e aceeași chestie. Nu se aude aproape nimic. Singurul lucru care se aude la Opelul meu în mers, la torsionare, gen când e mai tare, se aude stânga-dreapta în bord când se flambează ceva puțin. Atât. Dar se aude rar. Dar în rest tot la fel, n-am zgomote cu mașina. Știi? Dar nu le-am suportat, oricum le suport. Dacă le aud trebuie să le elimin, trebuie să le fac ceva, știi? Dar bine, vorbim de mașina asta. Acum mie mi se pare că merită nota 10 pentru că nu sărăcuța cât e ea de dură și dă și se scutură toată mașina, dar ea nu face niciun zgomot, nimic. Deci pe calitate e Da. bine. O notă la frână, Vălică? Cum e cu frâna? Cum se simte? Cum frânează? Păi, mi se pare că frânează destul de bine pentru sistemul de frânare stock. Bine, are frâne mai mare Notă- decât o Octavia. Da, notă cred că se află undeva la 8, cred Ok, eu. ok. N-am forțat toată de tare să o simt dacă îmi dă, dar cred că e la 8, Mhm. zic eu. Mhm. Nu-ți dă niciun feeling nașpa. De nesiguranță. Nu mi-a dat sincer, dar acum nu știu, ai văzut că am frânat, am răcit-o, n-am forțat frânele prea tare sau n-am mers într-un stil. Ok. Și la bani este aproape vreo 12.000 una. Găsești și mai ieftină și mai scumpă în funcție de stare. Da, clar. Așa, care se pupă fix pe fix cu Astra OPC. Doar că ăla are mai puține uși, adică 2, dar o străcai în plus. Da. Și urmează să dăm o tură și cu Dragoș, să vedem Dragoș ce are de zis de Opel. Nu se aude el, este minte. Nu, se aude bine. Evacuarea chiar îmi place când se aude. Nici nu-i tare, e stock, e ce trebuie, adică chiar nu, Mergi cu geamul deschis de drag. nu ai cum să te plângi de evacuare. Se aude bine, da. O scară de la 1 la 10? N-am scară, N-ai scară? n-am scară. Bine, atunci de la 1 la 10 fără scară. Da, nu știu ce notă să dau la mașină. Contează foarte mult de ce-ți place de la o mașină. Pentru ce anume evacuare, sport. A, pentru evacuare? Da. Doar pentru evacuare. Cred că un 7, îi lipsesc câteva chestii. E decent. Îi E decent. lipsește un pops Un pops and bangs, normal. și ar fi fost șmecher ca butonul ăsta de aici să schimbe ceva când apeși pe el. Da, și nu, culoare, să îmi schimbă, da, îmi schimbă doar becurile din bord atât. Și era frumos dacă schimba ceva la evacuare, o mică clapetă undeva, o vrăjeală, știi? Ei, poate se poate monta, cine știe. Da, bine, zic că na, era ok dacă era de fabrică toată treaba. Dar oricum se aude bine, evacuarea chiar se aude bine. E plăcută. La VRS-ul ăla n-ai ce notă să-i dai, că e diesel. Ținută de drum.
cum e cu comoditatea, cu fermitatea, cu... Bă, pentru o mașină sport, să zic așa, se simte bine. Într-adevăr, nu-mi plac roțele. Bine, sunt pe 20. Sunt roți pe 20, da, e balonul foarte mic și se simte ciudățel. Se simte greutatea roților Da. în viraj? Da. Ai. Sunt originale, dar tot sunt grele. Da. Bine, arată bine. Bine, cu ele. nu neapărat greutatea roții, cât lățimea ei. Păi cât? 2,45 sau mai mult? Mi se pare că sunt mai mari de atât. Dar se simte câți late pentru o mașină mică, știi? Mhm. El e foarte mic. E Da. spre medie, așa. Deci la confort, ținută de drum, o notă, fără scară, Da, nu știu, având în vedere că e sport, pentru o mașină sport. Nu Merge. compar cu un Bentley. merge un 7, jumate, 8 acolo, mi-mi place, se simte bine. Ți-am stat tot, dacă erau alte roți, probabil era altfel. Dar scaunele sunt geniale, Da, sunt mai ceva ca la suspensia nu e VRS. atât de rigidă. Sunt adică Recaro scaune, dacă nu mă înșel. Nu pot să filmez eu, dar Suspensia nu e atât de rigidă, adică se simte ok. e un pic elastică. Nu-ți rupe de dinții, da. Atâta, singurul minus e la partea de roți. Da, e Cred că sunt un pic cam mari. vechea zicală cu baba care suferă la frumusețe. Da, adevărat. Arată bine rău. Arată, da. Gândește că frânele sunt mici pentru jantele astea. Cere frâne Și are destul de... ceva frâne. Are, Brembo, parcă cred că scrie. 140, cred că sunt, sau nu știu cât. Ceva Cam de pe genul. acolo trebuie să fie la cât arată. Da. Ceea ce pentru un Opel e bine. Da. Așa, motorul asta este 2.0 parcă, da. 2.0, da. 280 de cai. Are 100 de cai mai mult decât Octavia, dar are și 21 minus. Și loc în spate este, da, Nu știu la cap, dacă mai sezonier așa. La capăt trebuie să fie loc pentru că e un hatchback. Nu e cupe, Da. plafonul plonjat. Deci la capitolul loc e mai degrabă la Octavie, dar na, 100 de cai. Da. Ca bani Rici să mergem doi oameni la drum, dar Da, mergi. dacă are Benzină. 100 de cai după tine în plus. Las că de-aia n-ai loc cu mașină, că ai mai mulți. Consum. Da, cred că bănesc că spre ultimii 800 km. Da. Pentru ce putere are? Ne uităm imediat ce vedem la... La drum întins. Mhm. Bă, culmea. Mă așteptam la Opel să mă dezamăgească. Nu scârție nimic în ea. Că nu scârțe, cu toate că e rigidă deja. Da. Nici la Octavia aia chiar nimic. Nu, mă Da, refer nu. la denivelări să-ți Da. chițe. La calitatea interior ce note ai da? Bă, vezi că e făcut ok, adică mie oricum mi se pare că după, nu mai știu, 2010, 11, 12, nu mai țin minte, nu știu exact, mi se pare că interioarele de Opel sunt cât de cât închegate. Să mai puțin așa. Cum e cu acceleratul? Ce note ai da? Bă, sincer să fiu cu tine, ți-am zis de înainte să ne urcăm să mergem cu ea, că mai mersesem un pic pe acolo cu ea și simt că ar trebui să fie un pic mai brutale ăștia 280 de cai. Adică simt ceva în neregulă. Nu știu dacă e ceva în neregulă cu caii de Opel, că fără nicio caterincă diferă oricum senzația din mașini, chiar diferă. Și nu știu acum ți-am zis dacă e o diferență între ele sau nu știu, ceva mi s-a părut un pic ciudățel. Dar na, bănuiesc că sub 8 n-are cum să scadă nota asta, că n-ai cum. Hai, 9. E totuși
În 2.0 cu 280 de cai putere. Da. Și mai are și 300 km în bord. Chiar are 300, nu cred. Chiar are, da. Deci cred că asta ar fi constant. Ok, avem 120 Și undeva pe la 7. la 7. Dar ți-am zis, nu poți să... E consumul instant. Asta te fură. Deci, Da. oricum peste 7. Benzină, na, totuși. Deci o notă la consum. Bă, nu pot să dau o notă la consum, că nu știu exact cât consumă mașina și aș minți. Frâne. Cum ți se pare? Bă, sunt mari Am văzut asta, am stabilit. și țin. Chiar țin. Da, m-ai convins, mersi. Asta a fost gen 140-60. Aha. Și fără să mă duc plană în ea sau Notă. ceva. Bă, frânele țin, îmi plac. 9, Ok. 10. Mie nu pot zic că sunt perfecte, îți dai seama. Nu sunt perfecte. Nimic nu e perfect în viața asta. Ok, decât Passatul lui Alin. Acolo vorbim despre altceva. Dacă ții pistolul cum trebuie, e lovită. Nu, e lovită. Legenda spune că de dimineață sunt la șuruburile alea două. Acestea fiind spuse, vrem să ne scrieți jos în comentarii între Astra J, UPC și Octavia RS. Ce ați alege și de ce? Ați auzit și părerea noastră. Și pentru cei care sunt curioși cum e cu motorul de Kia, că sigur ar fi vrut să scrie, sunt câteva piese comandate și urmează să vedem într-unul dintre episoadele următoare. Pa, pa!